încerca astăzi să înțelegem niște noțiuni legate de această platformă Teams, care se dorește a fi o alternativă la celelalte platforme, Classroom, Zoom și așa mai departe. Este o platformă oferită de cei de la Microsoft. Este o platformă dedicată la fiecare școală, la ce școală se dorește. Singura problemă este legată de existența unui domeniu, un site al respectivei școli, în care se vor crea conturi dedicate pentru elevi, profesori și așa mai departe. Pentru a putea să postăm în cadrul acestei aplicații Teams lecții, să postăm teme, să facem videoconferințe, să înregistrăm, să salvăm informațiile și dacă școala își permite și își dorește să cumpere și o platformă asociată, să se realizeze efectiv transferul notelor pe care noi le facem în Teams în aplicația aceea dedicată. Dar Teams-ul merge foarte bine cu conturi dedicate pentru fiecare elev și fără platforma respectivă. Eu mi-am făcut o mică prezentare pentru început, să vă spun câteva noțiuni, iar apoi, în continuare, voi intra pe contul meu și vom analiza împreună, sau pentru început voi prezenta eu, avantaje, dezavantaje, modalități de lucru cu această platformă Teams și în final, spre sfârșitul acestei ședințe, să avem o serie de întrebări pe care dumneavoastră le puteți adresa sau neclarități sau poate nu am explicat eu corect sau am omis anumite informații. Îmi voi prezenta acum ecranul meu și voi discuta în același timp. Important este nu să fiu eu, important este ce trebuie să înțelegem și cum se lucrează în cadrul acestei platforme. Cred că se vede ecranul, da? Eu? Eu mi-am făcut o prezentare, câteva slide-uri, în care să spun cam ce este acest Teams. Nu se vede ecranul. Share-ește ecranul. Am șarat, încerc de nou. Mai dau share, nu se vede nimic. Imediat încerc din nou. Prezintă tot ecranul, Gigi. Da, știu, tot ecranul vreau să prezint. Trebuie să ai prezentarea deschisă înainte. Am prezentarea deschisă. La prezinta, cum ar trebui să fie, să dați ceva? În vara de jos, în vara de jos, în dreapta, la prezentare, știu, să-și aveți tot ecranul. Dar noi nu vedem decât fotografiile, imaginile cu colegii. Am încălut, imediat încerc să văd ce se întâmplă.
acum încerc să... Nu, am, internet am, că eu văd tot. Și am dat, m-am deconectat, am setat ăla, am dat share acum, ca să-mi șarez tot ecranul. Și văd că mi se blochează. Îmi arată că am început mie. Ia, stai să... Da, da, eu trebuie să mi șarez ecranul să, cu timp, să cu ăstea, știi, că asta e problema. Uite, când dă aici... Îmi arată... N-am... Cu Chrome. Cu Google Chrome, fără nicio. N-am șarat de atâtea ori. Și uite, mi arată că e prezent, dar... Da? Se vede acum? Se vede? Da, da, da. Înseamnă că e lag. E bine? Se vede un Teams, da? Un PowerPoint cu Teams, da? Bine, bine, da, bine, bine, da. Da, am înțeles că acum problemele s-au remediat. Bun. După cum spuneam, Teams, această aplicație, este o aplicație din cadrul pachetului Microsoft. Iar aceste licențe Microsoft nu expiră, în sensul că sunt pe durata de viață a domeniului școlii noastre. Această ofertă, Office 365 A1, care este cea oferită gratuit pentru educație. Teams, pentru fiecare școală care are asociat un număr de elevi foarte mare, are conturi efectiv nelimitate. Ei spun că este vorba de 1 milion de conturi care se pot crea. Dacă analizăm orice școală, mai mult de 1000 de elevi, nu cred că au, cu tot cu cadre didactice, înmulțit cu 1000 de ani pentru a crea conturi de fiecare dată, nu sunt probleme pentru a avea conturi nelimitate. Și cum vă spuneam anterior, se permite integrarea notelor din Teams în acele cataloge virtuale, cum ar fi 24 Edu, Adserbio și așa mai departe. Fiecare cont pe care se creează în cadrul site-ului, de exemplu de forma nume, punct, prenume, arond, denumirea unității școlare, .ro, beneficiază de o adresă de e-mail, un Outlook, cu 50 de GB spațiu de stocare, în sensul că fișierele pe care noi le putem stoca pe adresa aceasta dedicată de e-mail pot atinge maxim 50 de giga. Iar pentru fișierele mele pe care să le încarc în Drive, voi ajunge la o capacitate maximă de 1 tera. Am greșit aici, 1000 de giga, este 1024 GB. Fiecare clasă pe care eu mi-o creez în cadrul aplicației Teams îmi oferă o serie de facilități despre care am mai și discutat și despre care o să discutăm în data ce intru pe platforma Teams să vă arăt efectiv cum se lucrează pe aceasta. Toate lecțiile pot fi înregistrate dacă dorim. Și de aceasta vreau să fac o pauză și să spun că aplicațiile Microsoft respectă acea protecție a datelor, acel GDPR, care este implementat la nivel de instituție Microsoft România și nu numai, pentru că este o directivă europeană, după cum toți dintre noi cunoaștem. Dacă nu dorim să salvăm aceste informații, să le lăsăm în acest cloud, în aceste servere externe, putem descărca filmarea respectivă și pe o partiție locală. Aici am prezentat eu o serie de elemente care ne ajută pe noi și putem să facem să le utilizăm în cadrul aplicației Teams, pe care o să le prezint ulterior. Dar asta este creare de conturi și clase virtuale,
putem, dar de contru de elevi și de profesori, nu este problema noastră a cadrelor didactice, ci este problema noastră a celor din domeniul IT, sau eventual apelăm la o firmă care să ne ajute să ne creeze aceste conturi. Foarte simplu, este un șablon Excel care se importă în cadrul aplicației Teams. Oricând, la această aplicație putem include, sunt incluse predefinit pachetul Office 365 cu toate aplicațiile sale, dar putem include în interiorul claselor și alte site-uri pe care să le asociem implicit la o anumită clasă pe care dorim noi să o utilizăm. Ei, asta a fost ca o parte de introducere. Acum eu voi intra pe platforma Office. office.com. Acolo vom găsi toate aplicațiile de care avem nevoie, iar dintre aceste aplicații din cadrul Microsoft găsim, dacă observați aici, și această aplicație Teams și reține și este aplicația aceasta Whiteboard pe care o vom discuta ulterior în cadrul acestei prezentări. Deci, acestea sunt toate pachetele. Eu am intrat direct întrucât sunt logat pe contul meu de administrator, de profesor mai corect, la unitatea unde lucrez, dar și cei care dintre dumneavoastră care veți hotărâ la nivel de școală sau la nivel de grădiniță sau orice instituție doriți să implementați această platformă Teams, veți primi un cont de utilizator și o parolă cu care vă logați pe această platformă office.com, iar ulterior vă puteți descărca de aici Teams și așa mai departe toate aplicațiile de care aveți nevoie. Aplicația noastră se poate utiliza atât pentru versiunea de desktop pe care eu o am aici, cât și versiunea de iPhone, versiune de Android și așa mai departe. Eu acum voi deschide aplicația Teams pe contul meu ca să vă arăt o serie de elemente pe care le utilizăm și care ne ajută pe noi în gestionarea acestei situații creată de prin luna februarie-martie, să putem interacționa cu elevii, să putem interacționa cu colegii și așa mai departe, eventual să ne facem munca mai utilă, mai ușoară și, de ce nu, mai plăcută. Până se deschide aplicația asta a mea, am să vă mai spun că pachetul Microsoft și implicit datele de care le folosim cel mai des în cadrul platformei Teams este pachetul OneNote, care îmi permite să salvez notițe și ce am eu nevoie. Pachetul SharePoint, care mă ajută pe mine să șarez documentele echipei în sensul de a lucra în același timp și eu și echipa mea pe anumite documente și să le salvăm într-un loc în care să lucrăm toți în același timp și să vedem modificările. Este partea de Steam, partea de înregistrare, unde se salvează toate informațiile. Partea aceasta de Outlook,
este, în principiu, este exact partea de gestionare a aplicației, a aplicației de e-mail dedicat, pentru că noi primind acele conturi și acele parole, vom avea un e-mail dedicat cu toate informațiile. Și mai este și partea de OneDrive, care îmi permite mie să îmi salvez fișierele asemănător acelui cloud, dacă ne putem permite să spunem că există așa ceva. În speță sunt niște spații de stocare dedicate unde putem să ne salvăm la un moment dat toate informațiile. Deci așa arată un Microsoft Teams pe contul meu, pe contul meu dedicat de la instituția unde funcționez. Și am să încep prin a prezenta cele mai importante elemente pe care eu le consider în cadrul acestei aplicații. În primul rând, în partea de sus, ați observat, este numele meu și în speță unitatea în care funcționez. Așa veți avea fiecare dintre dumneavoastră posibilitatea de a lucra pe instituție și cu numele asociat. Aici avem posibilitatea de a ne seta toate documentele, toate preferințele, mai corect, ale noastre legate de cont, inclusiv să-mi schimb aceste inițiale care implicit apar de la nume și de la prenume, să-mi setez preferințele dacă vreau să pun mesaj sau nu, să schimb mesajul de testare, să micșorez sau să măresc dimensiunea și așa mai departe. La partea de setări, aici am opțiunea de a îmi afișa ecranul pe formă culoare alb, negru, contrast mai puternic și așa mai departe. Aspectul în care sunt afișate informațiile, adică aceste informații din partea stângă, vreau să le pun cu pictograme din acestea mari sau cu pictograme mai mici. Am elemente de confidențialitate, am posibilitatea de a seta notificările dacă doresc să primesc mai des sau mai puțin sau să nu primesc deloc. Am posibilitatea de a seta apeluri, pentru că acest Teams îmi permite mie să îl folosesc ca și o aplicație dedicată. Dacă eu las rezident în memorie deschis acest Teams, este asemănător unui WhatsApp în care oricine mă vede că sunt online poate să mă apeleze. Eventual pot să-mi fac o planificare în calendar și dacă eu am omis. Dacă eu am omis să anunț ceva și să mă pregătesc pentru lecție, lecția începe și sunt apelat de cineva să îmi creez, să intru și eu în lecția respectivă. Deci asta este pe partea de setări. Aici, în partea aceasta de chat, observați că în partea stângă se pot deschide chaturi exact cum era pe vremuri cei mai evoluați, să spunem așa, cum sunt și eu, în tehnică. Era celebrul Mirc, dacă vă amintiți, sau alte aplicații din acestea, cred că și, nu mai țin minte cum se numea, Messengerul respectiv, Yahoo Messenger, în care eu am posibilitatea de a crea mesaj
dedicat pentru orice elev din cadrul instituției noastre, instituția unității de învățământ. Toți elevii sunt securizați prin aceste conturi, nu poate nimeni să iasă sau să intre fără permisiunea mea în cadrul unei lecții, în cadrul unei aplicații, să zic, ore de curs sau un chat pe care noi îl facem individual. În partea aceasta de jos, nu mi-a făcut plăcere niciodată să povestesc toate aceste pictograme ce fac. Avem posibilitatea de a schimba stilul de scris pe care vreau să vorbesc. În cazul nostru este aici un trandafir Cornel Ștefan, un elev, probabil, adică sigur un elev. Am toate opțiunile de a adăuga, de a transmite fișiere, de a adăuga emoticoane, de a încărca și multe alte aplicații. Partea aceasta chiar nu. Și după ce scriu, îi dau send și de aici și implicit îmi apare mesajul pe care eu am dorit să-l trimit persoanei respective. Observați că am scris, în persoana aceasta momentan nu este, și dar dacă va fi, îmi răspunde și el aici. Ce posibilități am în cadrul acestei conferințe cu un anumit coleg? Am posibilitatea de a adăuga alte persoane și să facem un grup asemănător WhatsApp-ului. Am posibilitatea de a transmite fișiere pe acest canal cu elevul respectiv, să-l partajez sau cu grupul, și să văd eventual activitatea pe care am desfășurat-o cu el. Dar am aici trei opțiuni pe care le am și în cadrul telefonului. Deci pot să-l apelez video în cazul în care el a fost la oră, dar se pare că doar a intrat și mă lasă pe mine să povestesc acolo. El se uită la un film sau e dus în alte părți și eu îl văd că este fizic, dar în realitate el lipsește. Să-l apelez audio sau să partajez ecranul cu el, în sensul de a putea să lucrăm amândoi în același timp pe același ecran. Sau eu să pun ceva și el să-mi completeze răspunsurile în cazul în care dorește. De asemenea, v-am zis că în acest grup eu pot să adaug ori câți elevi am nevoie la un moment dat. Nu spun că este un avantaj sau un dezavantaj ca la toate aplicațiile acestea de streaming pe care toți dintre noi, vrând nevrând, le-am tot folosit de vreo 6 luni încoace. Ideal ar fi ca camerele video să fie închise pentru a avea un streaming cât de cât mai bun. În sensul că cine prezintă, poate, e bine să folosească camera și ceilalți ideal ar fi nu. Asta nu mă refer la o clasă de 30, 40, 50 de persoane. Mă refer la conferințe care depășesc numărul ordinul sutelor și vă dați seama cât de bun ar fi internetul. Tot sunt probleme destul de mari care pot să apară. Oricum, toate aceste streaming-uri live nu se fac pe spațiul nostru, nu ține mare lucru de internet, se fac pe serverele celor de la Microsoft, unde acolo chiar sunt problemele mai delicate. Acolo, dacă cei de acolo nu și-ar face problema, tema corect, noi am fi chiar foarte mici, să zicem, în sensul că nu ne-am descurcat fără aceste firme care
Întâmplător sau nu, din anul 2017 au lăsat aceste licențe GDPR Office 365, care respectă GDPR-ul, le-au lăsat free. Se pare că nu sunt chiar așa darnici cu noi, pentru că avem această problemă pandemică, ci ei au lăsat din 2017 această aplicație free pentru instituții de învățământ. Acum vom merge la partea care ne interesează cel mai mult pe noi, partea de echipe. Echipe, de cum gestionăm echipele, cum creăm o echipă și tot ce putem face la ele. Să postăm teme, mai știu eu, să le corectăm, eventual să punem și niște note. În partea stângă, deci aici în stânga am activitatea, tot ce am făcut eu, de la clase, de la chat, ce am mai avut eu activitate. Apoi este chatul efectiv, unde am zis că voi lucra cu elevi sau cu grupuri de elevi sau cu clase și așa mai departe. Este partea aceasta de chat, se pare că am ceva probleme de lag. Deci partea de chat, mergem acum la partea de echipe. Mergem la partea de echipe. Acesta termenul oficial este Teams. Dacă vă uitați aici, eu am o serie de clase, le-am organizat noi la nivel de instituție, pe clase. Și aici sunt clasele mele, am și niște clase pe care m-am jucat eu cu ele aseară pentru a vedea dacă am ceva probleme sau să nu întâmpinăm niște dificultăți de la o versiune, că am înțeles că și cei de la Microsoft lucrează la multe actualizări pe această platformă Teams. Și să nu întâmpinăm astăzi, să nu întâmpin niște probleme ciudate, să le spun, în care să rămân descoperit. Asta nu zic că sunt perfect în toate și nu cred că e cineva să zică că e perfect, cel puțin în domeniul acesta în care știința evoluează continuu. Deci aici sunt clasele și în fiecare clasă am niște canale de discuții. Adică aș putea într-o clasă să fac canalul pentru istorie, să fac canal de geografie, clasa respectivă, să fac canal, mai știu eu, grupa 1, grupa 2, în funcție de cum doresc elevii să-i organizez, sau la limbi străini începători și avansați și așa mai departe. Eu am aici posibilitatea de a mă alătura sau de a crea o nouă echipă. Fie am comutare, vizualizare, pe care, dacă vă amintiți, am mai văzut-o în partea aceasta de setări și acum o să vă arăt că fiecare dintre noi putem să alegem ce tip de vizualizare ne dorim. Dacă vă mai amintiți, am întâlnit asta, era cu listă sau cu grilă. Observați că acum mi-am transformat aceste clase în tip grilă și implicit s-a mutat și butonul acesta de gestionare a echipei și comutare vizualizare. Eu, întrucât sunt învățat mai mult cu partea cealaltă, o să comut înapoi și o să trecem la partea de gestionare echipe. Să vedem cum ne creăm echipa, cum atașăm elevi, cum lucrăm cu aceste clase, să le numim așa, clase, ele sunt de fapt niște echipe, noi le folosim ca și clase și să vedem cu ce ne pot ajuta ele. Deci eu am o clasă aici CCD, am botezat o clasă creată de ieri, o să creăm de la zero altă clasă.
Gestionați echipele, butonul de gestionare a echipelor. Și observați că sunt clasele mele în care îmi arată unde sunt membru, unde sunt proprietar, adică proprietarul este cel care administratorul, da? La celelalte putem fi doar simpli membri cu drepturi de a vizualiza sau cu drepturi de a comenta, de a modifica și așa mai departe. Noi vom merge aici la partea de creare echipă. Creăm o nouă echipă și avem aici mai multe tipuri de clase. Ideea e că sunt aceleași clase ne creează ca aici, doar că au anumite facilități mai cu drepturi mai mari sau cu drepturi mai mici de acces la un moment dat. Aceasta este o clasă clasică pe care noi o vom crea. O voi boteza C28-27 AUG de la ziua de azi. Nu vă ascund, nu-mi place să descriu foarte multe detalii despre clasă. Ideal ar fi să prezint mai mult cum se lucrează și apoi fiecare dintre dumneavoastră va avea posibilitatea să exerseze acasă ceea ce consideră că sunt mici detalii pe care fiecare dintre noi le dezvoltăm individual. Deci aici o să zic doar o singură clasă, fără nimic altceva. Apăsăm butonul înainte. Trec la o parte care trebuie să fiu destul de atent când creez echipa, în sensul că eu pot asocia elevi la echipă, elevii din instituția mea, doar scriind numele, iar aceștia vor apărea instantaneu. Eu voi lua niște nume a unor elevi cărora le și știu conturile, pentru că le-am resetat. Sunt elevi care au cam terminat școala și le-am resetat parolele pentru a vedea în același timp să mă conectez de pe un Android la o persoană din acestea care le asociez la clasă și la un alt laptop, mai am încă un laptop lângă mine, în timp ce scriu eu ceva, să vedeți că se poate scrie și din partea cealaltă și să apară și la mine. Deci aici pot să pun numele elevului. Eu scriu doar numele și el implicit îmi dă toate persoanele din baza mea de date care au conturi create în această instituție. Nu voi pune mai mult, hai să mai zic că mai adăugăm un caușer 2 litere AB și îmi găsesc că astea sunt posibilitățile din cadrul instituției mele, l-am ales și pe al treilea așa. Acum o să-mi spuneți, bun, dar elevi sau studenți? Dar ce este cu partea aceasta de profesori? Dacă dăm la partea de profesori, este exact același lucru și dacă ne uităm bine, pot găsi același nume, dacă îl observați, eu am selectat două nume a căror conturi le știam și să-l trec ca și cont de profesor. Dar nu pot să fac acest lucru, nu este indicat, întrucât eu, în momentul în care adaug la clasă acești elevi, ei implicit vin cu niște drepturi pe care le au în canalul dedicat al clasei, pe când dacă îl pun profesor, îl asociez cu drepturi exact ca ale mele, de postare de teme și așa mai departe. Se utilizează cu al doilea profesor, în special în cazul în care se va face pe grupe la informatică sau la engleză, în cazul în care limbi străine, să zic, în cazul în care teoria se face la comun cu cineva, iar partea practică se lucrează două grupe cu doi profesori diferiți, se poate atașa și al doilea profesor în grup. Vom merge mai departe. Îi adaug pe acești elevi. Ei în acest moment au primit invitație pe contul lor de Teams, au primit invitație pentru a se adăuga la
clasa C27 august. Nu pentru a se adăuga, ei sunt asociați implicit la clasa C27 august, cum am botezat-o noi. Observați acum că în partea stângă, unde aveam eu clasele mele, mi-a mai apărut și clasa C27 AUG, care sub numele clasei, dacă ne uităm și la celelalte, și la cele care le aveam eu anterior, este cuvântul acesta general. La toate clasele există și cuvântul general. Ei, acest cuvânt general, în speță, este canalul general al clasei. Canal general însemnând lista de discuții a tuturor elevilor din clasă. Eu pot să modific acest canal prin modalitatea de gestionare a canalului, să restricționez anumite drepturi ale elevilor pe care i-am adăugat la un moment dat. Adică eu implicit, el îmi dă voie, orice persoană poate posta mesaje, orice persoană poate posta, sau numai proprietarii canalului respectiv au dreptul de a posta la un moment dat informații. Aici sunt niște permisiuni pe care noi le putem seta și ulterior. Ce observăm în acest canal? Este canal dedicat. Întrucât a fost pentru o clasă de elevi, el apare cu forma aceasta. Dacă ulterior dorim să facem ceva, nu ne-a prezentat nimeni timpul. Am intrat dintr-o greșeală, mi-am creat o clasă și un canal. Nu știu ce mai am de făcut acum. Ei, în partea aceasta, găsiți ajutor și instruire, primim link către tutoriale de la Microsoft legate de toate întrebările pe care le avem noi. În sensul că pot să găsesc cum se creează un canal, cum se șterge un canal, cum se adaugă o tablă, cum creez un document, cum trimit o temă, orice întrebări le găsesc aici, direct din aplicația mea. Observați că aici postările sunt este peretele clasei. În cazul în care doresc să scriu, eu am creat clasa, eu editez, cum v-am arătat mai înainte, ca și la un chat, exact cum v-am prezentat partea de chat când lucrez cu elevii, aici este chat-ul clasei. Dacă eu doresc să postez ceva, asta a fost tema pe care am pus eu. Vă rugăm frumos, aveți de făcut o temă până la data de 27. Am transmis la elevii din grupa respectivă, da? Eventual pot să le zic că e bine, că nu și așa mai departe. În cazul în care am scris cumva greșit ceva, pot să realizez editarea, ștergerea mesajului. Și mai nou s-a introdus și această posibilitate de traducere a textului exact în ce limbă dorește fiecare copil. Pot să anulez, să dezactivez notificările, în sensul în care vine cineva și îmi răspunde la acest comentariu de pe alte dispozitive din clasă, pot să dezactivez să nu mai apară acest mesaj. Adică să nu mă atenționeze pe mine în domeniul activității, să-mi bipăie telefonul ca la, fac iarăși comparație cu grupul de WhatsApp, în care de fiecare dată când scrie cineva, s-a întâmplat ceva. Asta e partea fereastra clasei, grupul comun. Ei, aici avem posibilitatea de a adăuga fișiere. Momentan se pare că nu vrea să-mi dea niciun fișier. O să așteptăm
un pic să ajungem. Pot, se pot adăuga fișiere, merge un pic mai greu, cred că e și conferința în același timp și de aia am întâmpinat aceste mici probleme. Să mergem mai departe, să vă mai prezint și alte posibilități în cadrul acestei echipe. Asta e echipa mea, canalul general. Trebuie să deschidem fișiere. Pot, am posibilitatea de a adăuga fișiere create, PDF-uri, PowerPoint-uri sau așa mai departe, sau am posibilitatea de a încărca niște materiale în timp real. M-am logat pe cel, între timp m-am logat pe celălalt calculator cu un cont din cei doi pe care i-am introdus în clasă și chiar am postat și eu ceva. O să vedem imediat că au apărut teoretic în postări. Am scris un bună ziua, să vedeți. Deci e cineva, celelalte inițiale, mi-a scris și el ce am. Revenim la fișierele noastre. Deci fișierele vor fi grupate într-un folder, materialele clase, îmi arată de cine e creat și eventual îmi dă posibilitatea de a încărca, de a sincroniza, de a descărca documentul în cazul în care îl creez implicit pe acest calculator online în cadrul aplicației Teams, îmi deschide implicit pachetul Office, ce am eu nevoie, Word și așa mai departe. Și pot să îl creez sau pot să îl încarc. Eu în acest moment voi încerca să creez un document Word simplu. Voi nu stau să caut tastele, cum v-am zis, să stau. O să zic prim și atât, nu mai pun altceva. Observați că el implicit îmi pune documentul acesta prim docx, pentru că eu am selectat documentul să fie de tip Word. Îi dau creare. Dându-i acum creare, se deschide în cadrul platformei Teams, mi se deschide mie Word-ul pe care toți dintre noi îl cunoaștem. Mi s-a deschis Word-ul, iar eu am posibilitatea de a edita documentul exact în cadrul platformei. Documentul implicit rămâne în platformă, pe platforma aceasta, la clasa respectivă unde a fost creat, dar eu am și posibilitatea de a îl descărca și local, ulterior să îl pot modifica sau să îl prezint cu alte ocazii. Nu pe Teams, pentru că el mi-a rămas pe Teams și pot să-l asociez, să-l deschid și să-l asociez la o viitoare întâlnire pe care doresc să o folosesc ca și resursă fișierul meu utilizat. Deci de aici nu cred că are rost să continuăm și să vă prezint partea aceasta de editare Word. Ceea ce trebuie să fac eu în acest moment, după ce am editat tot acest Word, am scris, am inserat imagini, tot ce am avut eu de lucru, este să închid aplicația de aici. În momentul în care eu am închis, fișierul s-a salvat în documentele clasei mele, veți observa că el apare acum, l-am botezat prim.docx, apare aici în documente. Instantaneu,
uitați-l, prind ochii, acum câteva secunde chiar și îmi spune, instantaneu, el apare și în fișiere la celelalte persoane pe care eu le am în clasa mea, în această clasă generală. Problema e că ei nu pot decât să vizualizeze aceste documente în acest moment. Deci le pot utiliza doar ca resurse. Dacă le dau voie să le șareze, adică le șarez cu ei, în astfel voi putea să văd și ce lucrează ei în același timp. Adică, cu alte cuvinte, le pot da acces aceste meniuri, implicit apar în canalul nostru general, care se creează odată cu clasa. Deci sunt documentele clasei, meniurile. Am aici un bloc note școlar, este clar pentru toată lumea, știe toată lumea ce înseamnă un bloc note. Și fiecare dintre noi avem un bloc note, putem să le creăm elevilor un spațiu, să zicem două pagini sau un șablon, mai corect, pot să le pun un șablon predefinit din cadrul aplicației sau creat de mine. Și fiecare dintre ei își primește propriul șablon pe care ei pot lucra la un moment dat. Mergem mai departe la o chestiune care cred că este un avantaj sau un atu. Este vorba de crearea de teme. Când am creat această clasă, această echipă și canalul e general, tot ce văd eu aici, eu ca și administrator, vede și eleva. Exact aceleași meniuri au și elevii. La teme, în partea de teme, eu fiind cel care conduc, voi merge la partea de posibilitatea de a crea teme. Și pot crea diverse teme. Pot crea teme, cum să le spunem, cu răspuns liber, teme din acestea, să zicem, de atribuire, care se pretează la literatură, mai știu eu la ce obiecte în care elevul trebuie să studieze și ulterior să lase niște răspunsuri de genul un document scris, ceva de care am nevoie, sau un desen, facem un desen, îmi trimite un folder. Aici o să trec mai repede peste partea aceasta, în sensul că titlul temei, să zicem T1, tema T11, mi-a ieșit, instrucțiuni, am omis să vă spun aici, alege o categorie. Dacă dau click aici, va trebui să spun o categorie. Eu fiind profesor de limba X și dau temă la clasa asta, pot să dau categorie, să spun, adau o categorie gramatică, care mă ajută pe mine ulterior să îmi salvez documentele pe teme de gramatică, teme de limbă, de nu mai știu cum este la român. Ei, iar aici am partea de instrucțiuni. Ce înseamnă instrucțiuni? O descriere a temei. Citiți ceva și faceți o propoziție, nu știu, puncte. Am posibilitatea de a edita, după cum vedeți, pot să editez mesajul pe care îl trimit, asta este clar, nu ne complicăm cu aceste probleme. Am posibilitatea să adaug resurse, în sensul de a-i da
lecția, un material, adaug resurse și îi adaug ce resurse doresc eu. Pot să-i adaug PDF-uri, pot să-i adaug și niște sunete și așa mai departe. Nu pun resurse și pot să spun punctajul. Ăsta să zicem că este de 10 puncte. Asta în cazul în care am doar un singur subiect. Dacă doresc să fac subiectul 2, subiectul 3, subiectul 4, voi pune alte, adaugă rubrici și pot să pun subiectul 2, subiectul 3 și așa mai departe. În partea de jos am atribuire către. Atribuire către cine? Și am aici, văd, către clasa aceasta care sunt eu, da? Pot să aplic tema respectivă și la alte clase pe care eu le am în încadrare. Chiar de fac, creez tema în clasa aceasta pe care noi lucrăm, dar pot să o distribui și la alte clase, fie în același timp, fie în ulterior. Aici am posibilitatea de a selecta studenții, adică elevii, cărora pot să le asociez tema. Implicit este la toată clasa. Dacă am unii mai dornici de muncă, pot să atașez tema respectivă elevilor dedicați, să spunem așa. Și mă anunț aici, tema va fi postată imediat cu așa. Termenul limită este un vineri la ora limită, pot să modific. Aici sunt problemele foarte, foarte clare. Consider eu că în momentul, selectez ora limită, în momentul în care am tot lucrat 6 luni, pardon, pe platforme, deja nu mai cred că sunt probleme legate de aceste elemente mici. Voi da salvare, deci am salvat tema și voi da tema către elevi, către lucru, pentru că implicit apare tema și la elevi. Cred că am omis să o trimit. Am salvat-o ca și ciornă. Voi da, deci am salvat-o ca și ciornă. Salvat, pot să-i fac modificări ulterior. Atribuire în momentul în care am atribuit-o. Deci la cei 27 august, la cei 3 toți studenții pe care mi-am creat eu. În acest moment eu am atribuit tema. Când am atribuit-o, implicit îmi arată mie că este atribuită o temă, da? M-a anunțat că am atribuit tema. Elevii, eu sunt acum și pe calculatorul de lângă, după cum v-am spus, elevilor le apare tema, ei vor vedea atribuirea, o perioadă voi... mă voi uitați și pe celălalt laptop, pentru că el am un elev conectat, să vedeți că instantaneu îmi apare și mie răspunsul elevului, ce a făcut el, ca să putem vedea și un feedback, să nu fie o simplă prezentare fără a vedea cum se lucrează cu elevul și să vedem cum îmi apar mie rezultatele lucrului elevilor ca și temă pentru acasă. Elevul a primit tema, a creat un document, cum v-am zis, că nume din aceste SF-uri și el, elevul, a finalizat tema, îmi va înmâna tema, a lucrat, mi-a zis că e mulțumit, îmi trimite tema.
Eu merg acum la teme, voi vedea că elevul a trimis tema, a fost cadentă, mutăm asta mai jos. Am teme de corectat, o să vedeți că din elevii cărora le-am prezentat eu, le-am transmis temele, cel pe care este pe laptopul de lângă mine, care a și scris ceva, îl cheamă acest nume, îmi arată că tema e predată, pot să-i trimit, dacă vreau, un feedback, în sensul că el a predat, eu mă uit, deschid, văd perfectul document creat de el, în speță este blank, este un document botezat stil SF, este un document liber. Dacă vreau să-i dau un feedback, după ce îi văd documentul, îi spun perfect, ai desenat, ai scris cu cerneală albă pe fundal alb de nota 10, pot să-i dau mesajul aici foarte bine, bine sau mai puțin bine, nu contează, și pot să-i pun și un punctaj, să zicem că îi pun un 90 de puncte. Am scris și eu, aștept să se puncteze și dau returnare. Deci, i-am scris mesajul, am văzut, el în acest moment, în eventualitatea în care nu-i puneam punctaj aici, îi dădeam doar feedback-ul și nu expira acel termen limită pe care l-am pus la crearea lecției, el avea posibilitatea să refacă tema, în sensul că a luat el ceva punctaj, dar a luat un nou, se gândea dacă se poate să-i pun ceva mai mult și să încerce să refacă tema pe baza feedback-ului pe care eu l-am oferit aici. Închidem aplicația aceasta dedicată. Observați că nu mai am de lucru decât la două teme care încă sunt nepredate. Mă uit și ce am făcut eu, că mi-arată că am muncit și eu. Am avut un document, un elev mi-a scris, i-am dat și un feedback, i-am pus și o notă. El cred că e mulțumit, eu pot fi mai mult sau mai puțin. Ce e de remarcat, în momentul în care eu i-am dat feedback și i-am dat și un calificativ acestui elev, îmi apare și partea aceasta de notă. Notele la acest canal, această temă pe care eu am dat-o, veți observa că elevul respectiv, implicit eu când l-am motivat, l-am notat, îmi apare implicit nota la note. Acestea sunt etapele clasice, etapele generale de lucru cu o clasă. În sensul că este lucrul acesta mai mult de postare de teme, de primire de teme, de notare, de cum să spun eu, partea offline mai mult. Acum vom merge și un pic la partea de online. Pentru aceasta, v-am zis că pe canalul general ați observat că nu prea putem să ne ascundem, în sensul că să dau dreptul fiecărui cu atribuirea temelor către ele. Ei, pentru aceasta, ca să creăm, să zicem, încă un canal de întâlnire, de discuții, să zicem, cu elevii
olimpici, să zicem, se va mai crea un nou canal. Vreau să, cum v-am zis la început, pot să-mi fac canal pentru fizică, chimie, pot să fac, dacă doresc, canal pe fiecare elev, pot să fac un canal în care să-mi grupez elevi de la mai multe clase pentru pregătire remedială sau pregătire pentru performanță. Asta decide fiecare la momentul respectiv. Voi spune un canal, îl botez premium, nu știu de ce mi-a venit așa, descrierea lăsăm mai târziu. Ce trebuie să remarcați? Primul canal, canalul general, este definit. Fiecare echipă, fiecare clasă are un canal predefinit. Dar pot să-l canal dedicat în sensul că îl fac un canal privat. L-am făcut canal privat, vor vedea datele din acest canal doar elevii pe care îi doresc eu. Și voi folosi același elev pentru că nu mai pierd timpul să mă loghez și să mă deloghez de fiecare dată cu un alt cont. Voi folosi același elev care e conectat lângă mine pe alt laptop și am creat acest canal privat. Ce înseamnă canal privat? Tot ce discutăm noi aici se vede doar de către noi. Tot ce editez eu, vede și el. În timp real, cum era și la celălalt, doar că aici are și el posibilitatea de a edita în același timp cu mine. De aceea voi crea un fișier, asta știe toată lumea, nu e nicio problemă, am mai lucrat. Voi crea un fișier nou, voi lucra, să zicem, un registru de calcul Excel, să nu mă complic. Nu contează cum îl botez, am scris și eu ceva aici. Îl creez. Canalul, rețin că l-am botezat premium, îmi deschid fișierul pentru a îmi crea un fișier de informații, de calcule statistice. Problema e că eu voi lucra pe acest fișier în același timp cu celălalt coleg. Eu cred că am și scris ceva cu elevul, care are și el posibilitatea de a edita în același timp cu mine fișierul respectiv. Eu am scris, cred, 1, 2, 3, 4, 5. Există o mică problemă tehnică, de, probabil de la internetul meu, că văd că am ceva lag. Dar dacă vă uitați, au apărut aceste litere pe care le-a scris elevul. Deci, în același timp, pe grupuri din acestea securizate, putem lucra mai multe persoane în același timp. Dar putem să creăm modificări în timp real. Adică aș putea să fac la matematică, să zicem, niște la gimnaziu, scriu aici niște operații, iar el să-mi scrie în unde pun eu 2 plus 4, eu pun egalul, iar el implicit să-mi pună în timp real soluția, mai știu eu, 6. Vă rog, n-am vezi decât să mă credeți că sunt pe două calculatoare, nu am ecran
dual să facă un switch între cele două ecrane, dar așa lucrăm. Și astfel am creat ambii document sau toți ceilalți. Deci oricine poate să lucreze la un document în același timp. Este indicat astfel de lucru la, să zicem, la colegi de catedră de vor să facă o simulare, cum să zicem, o simulare din aceasta de final de ciclu standardizată. Și se pot crea documente aici, private, cum sunt și acestea, în care fiecare să facă un subiect și celălalt să vadă că s-a atins un anumit capitol sau o anumită competență și să nu o mai atingă și el. După cum v-am spus, documentul respectiv se salvează implicit în Teams, în fișierele mele. Eu nu am decât să dau închidere aici. N-are rost să vă prezint meniul că e clasic. Conversația este o conversație care are loc între cei care lucrează în același timp la un document. Documentul vreau să-l descarc, să-l am separat pe un hard extern, pe un spațiu de stocare extern, nu am nicio problemă. Sau pot, există posibilitatea să-l deschid în browser, adică într-un Chrome sau mai știu eu ce. Iar aici conversația, pot să am conversație în timp real cu colegul meu pe care vreau să-i spun că ceea ce face el în document nu e bine. Pot să-l notez pe colegul respectiv, să-i spun, tu ce e, ai greșit. Închidem, documentul a rămas implicit salvat pe aplicația mea, pe canalul meu acesta premium și poate să-l vizualizeze oricine, poate să-l editeze oricine, întrucât eu am zis acest canal că este un canal premium cu drepturi depline pentru toată lumea. Ce observați? La canalul acesta al meu, spre deosebire de canalul general, care e canalul unei clase, în care îmi apăreau în partea de sus aceste 5 etichete, 5 meniuri, să le spunem, predefinite, la canalele acestea premium apar doar postări și fișiere. Dar există posibilitatea, fiecare dintre noi, am omis la canal general să vă spun, există posibilitatea să adaug o filă nouă, orice aplicație doresc, care fie este de la Microsoft, pot să atașez aplicații gen calculator sau ce doresc eu, care e utilă în cadrul acestui canal premium, sau pot să scriu direct un site pe care eu doresc să-l adaug pentru a fi mai ușor de accesat de către elevi. Bun, până aici cred că nu am avut probleme. Eu cred că am atins ceea ce era strict important. Da, întrucât am ajuns aici și mi-am amintit că la partea de teme, la partea de echipe, la teme, nu am prezentat și al doilea tip de temă. Este vorba de celebrul Forbes, acele formulare cu teste grilă pe care cred sunt 100%, 99,99% sigur că toți dintre dumneavoastră ați întâlnit acele chestionare cu Google Forms, care unele dintre ele pot fi create automat și implicit, dacă vreți să creați un test din acela grilă sau cu
cu răspuns adevărat fals sau cu item cu alegere simplă sau alegere multiplă, puteți să adăugați un nou test. Observați că eu am creat ieri un test să verific dacă au apărut și alte posibilități de item, nu au apărut, pot să selectez testul, cum v-am zis, testul vechi și să-l redistribui la alte clase sau pot să îmi creez un test nou pe baza aplicației Forms, care implicit se deschide, este tot o aplicație de la Microsoft, se deschide implicit, uitați Forms Office, da? Se deschide implicit, îmi completez eu ceea ce am nevoie la un moment dat, întrebările, eventual am posibilitatea de spune care este răspunsul corect. Nu cred că are rost să ne, cum să zic, să detaliem. O să fac doar un simplu experiment, o să pun aici pentru, nu cred, totuși, real, nu cred că e cineva care nu a lucrat cu așa ceva. Am pus un denumire de test, descriere așa și adaug un nou tip de întrebare. Observați că sunt foarte multe întrebări, am o alegere și întrebarea 1, întrebarea 2, există posibilitatea de a spune că 2 este răspuns corect și l-am bifat eu, i-am dat share și în acest moment fișierul meu a fost trimis la elevii din grupa respectivă fără niciun fel de problemă. Revenind la Teams-ul meu, la Teams-ul nostru, pentru care ne-am întâlnit astăzi, aș vrea să vă prezint mai departe o posibilitate, de fapt singura posibilitate, de a crea o întâlnire live. Acum problema e că putem crea întâlnire live direct, acum sunt pe canalul general, da? Am posibilitatea de a da întâlnire direct. Probabil vom avea ceva întâmplări pentru că îmi va restricționa camera, deci nici nu voi accesa în acest moment partea de live. Vă voi prezenta doar partea aceasta și cum se intră. Iar pe săptămâna viitoare, când mi-am propus eu să, deci întâlnirea în general și am posibilitatea de a îmi configura camera să mi se vadă, microfonul și implicit configurator, dar trebuie să am două microfoane, două camere și se creează o microfonie. Eventual ne trezim că mă scoate din această aplicație mitul acesta și mă introduce în acest Teams, conferința Teams, care voi fi singur, că nu am pe cine să mă bazez. Există posibilitate de configurare a microfon și cameră, dar momentan, astăzi, nu ne legăm de aceasta. Există posibilitatea să dau alăturați-vă acum și implicit pornește aplicația. O să încercăm asta săptămâna viitoare. Eu propun pe data de, cred că 2, tot la, să ne întâlnim cam vreo oră, dar o să ne întâlnim direct pe Teams. O să iau adresele dumneavoastră de e-mail de la doamna Chipirliu și o să vă trimit un link către întâlnirea Teams pe care o vom face data viitoare, nu pe Meet, ci direct pe Teams, să vedem cum realizăm interacționarea și eventual să spunem dacă mai sunt, ce probleme ați întâmpinat, ce neclarități sau ce ați mai discutat cu alte persoane și
ați văzut că aici s-a făcut într-un fel, dincolo se face în alt fel. Asta e varianta de întâlnire Teams implicită cu elevii de la un canal. Eu voi închide aici. Vom merge acum la partea de programare a întâlnirilor ulterioare. Deci, mergem la calendar. Este aceeași aplicație calendar de la Microsoft pe care o întâlniți și în alte aplicații, nu doar în Teams. Și observați că este un calendar aranjat. Toți am mai întâlnit, sper că toți, oricum, aranjat pe o săptămână de lucru. Există posibilitatea să-l programăm pe zile, săptămână sau săptămână de lucru și așa mai departe. Nu asta este important. Există iarăși posibilitatea, întâlniți-vă acum, dar asta o să încercăm la sfârșit, eventual, să nu ieșim din conferință. Există posibilitatea de întâlnire nouă, în sensul că eu mă gândesc, aș vrea să fac o întâlnire, să zicem, mâine la ora 16, dau click aici, mă duc exact pe mâine la ora 16 și mi se deschide mie posibilitatea de a-mi programa această întâlnire pe Teams. Eu o creez, o să vă arăt cum și o să vă mai prezint încă două lucruri. Deci, titlul întâlnirii, să zicem, test Teams. Hey, ce este de reținut aici și este un lucru care e bun, e foarte bun, consider eu, adăugați participanții obligatori. Eu am posibilitatea de a-i adăuga și îi am pe toți participanții din instituția mea, în sensul că dacă am dat o literă, pot să adaug pe care vreau eu dintre participanți. Eu voi alege participanții pe care mă interesează, dintr-o clasă sau dintr-un grup ce am eu făcut. Dar ce e de reținut? În cazul în care aș dori să nu fac această conferință de mâine doar în cadrul instituției mele, am posibilitatea de a invita și pe altcineva din afara instituției. Ei, pentru asta, această aplicație Teams, prin secțiunea de calendar, îmi permite aici să adaug o adresă de e-mail sau mai multe ca și participanți obligatori. Ce înseamnă asta? Eu voi scrie o adresă fictivă, nu pot să dau și o adresă oricare fi, o adresă fictivă. Iar o bifez ca invitat acest personaj, ce am zis eu, povești, linkul ăsta nu va duce nicăieri, doar dacă nu s-a gândit cineva să-și pună această adresă de e-mail. Am posibilitatea de a alege invitați opționali și mai am posibilitatea de a modifica ziua, ora, de la cât până la cât. Pot să pun 30 de minute, 40, data de final, data de început. Și posibilitatea de a repeta această întâlnire săptămânal sau zilnic sau lunar sau așa mai departe. Dacă nu am pus aici invitați predefiniți, am posibilitatea de a adăuga canalul, adică canalul însemnând o clasă sau un elev. De exemplu, eu voi adăuga canalul, să nu-i trec pe toți aici, canalul C27 August și voi adăuga canalul general. Ce observați? Canalul general este. Canalul cel al premium nu este. Pentru că întâlnirea aceea premium au deja o securitate, în sensul că ei pot să deschidă același document, pot să se întâlnească live,
din discuția lor de pe canal. Am selectat canalul general din clasa 27. Dacă avem locație, este foarte bine să o trecem. Dacă nu am locație, merg la partea de introducere de detalii, nu mă pierdem timpul cu partea de setări, să fie un mesaj foarte frumos și așa mai departe. Și voi da trimitere. În acest moment, în momentul în care eu v-am dat trimitere, planificarea aceasta pe care am făcut-o eu mâine 28 august de la ora 16 la 16:30 în cadrul canalului general de la clasa C27 august, observați, îmi apare mie în calendar, se generează, dar să știți că în momentul în care deocamdată nu este activă, în momentul în care va deveni activă, instantaneu apare în calendar la toate persoanele din canalul acela general și se va trimite un link cu canalul, cu acest canal, să fiu mai corect, cu acest canal, pe acea adresă de e-mail unde eu l-am trimis pe individul respectiv, care l-am invitat ca și obligatoriu. Încă nu s-a generat, se va genera. Observați, acestea sunt generate, sunt repetări de la mine din calendarul meu din vechi. Închidere. Am dat click și observați, am dat click pe o oră și implicit mi-a dat să creez o nouă lecție. Voi da închidere, cred că s-a închis, observați, există generată, nu mai am problema aceea, ba da, nu s-a generat încă, testul Teams. Aș dori să intru să vedeți că se pot face modificări pe acest calendar, în sensul că observați, tot ce am avut a rămas, am această posibilitate, asistent de planificare, care îmi arată mie, dintre persoanele care sunt în canalul acesta general, care dintre ele sunt libere sau ocupate. Observați că el s-a dus în calendar la vineri ora 16 și mi-arată că posibil ca acest individ pe care l-am trimis eu să fie ocupat, dar este o locație necunoscută, de exemplu, să mă dau pe mine exemplu, că sunt, îmi arată că mâine la ora 11 am în calendar o lecție rămasă din vechi, bineînțeles, și dacă o puneam la ora 11, îmi dădea voie să o modific, pentru că la ora respectivă am și alte posibilități. Nu am altă posibilitate decât să mă duc la altă lecție, altă asociere. La partea de opțiuni privind întâlnirea, la opțiuni privind întâlnirea, mi se deschide mie în browser, uitați aici, posibilitatea de a al celor invitați, în sensul că nu mai stau eu să dau accept de fiecare dată, să facă el o antecameră, să bată la ușă și eu să-i deschid de fiecare dată, îmi dă posibilitatea de a seta accesul direct, fără să mai dăm OK, posibilitatea de, se încarcă ceva mai greu, cred că am ceva probleme cu internetul, de a seta cine are dreptul să vorbească, cine are dreptul să
Care-s bâna asta? Thank you.